Vodi, ia Sania din pârtie, hai! Stai la un loc, Mihnea! S-a și descurcat de brașe și îl trăgea pe curba. E desculțat, dați-vă după pârtie! Mihnea! Păi i-a rămas șizurile la pechi, am până și curul pe pârtie. Gata, bă, dați-vă! Hai, manule! Ia atent să te Ferește, Mihnea! Vodi! dați-vă pe mare! Vodi! Dați-vă de acolo! Dă-i! Părte! Aoleu, să-mi bag pula! Bă, tu ești nesănătos! A, băgă-mi și pula, te-i... Ia! Spărtoagă! Hai ca pățul el! Nesănătosul de... Dacă-i treabă în cur! Dă-te așa! Dă-te, băiatul! Ia-i zice, bată măsa! Hai! Hai, e Ferește, vechea! ferește! Nu facem marțining și amă la hupul ăla. E o plăcere? E o plăcere? Mâine zi vezi să baită de cușul pieptului. Hai, că au experiență, nu o să Care dracu să tău? Pârtie! Mihnea! Dă-te așa! Uitați-vă! Ăsta merge tare! Dă-te așa! Uite că ăsta e Altul! Pânțoi turbat! Băi! Asta e silver al meu! E silver al meu, băi! Da, să mai dau și o dată cu ea! Du-te, dă-i de silver! Dă-te așa! Ce mai filmezi pe toți? Da! Dați-vă la o parte, dați-vă la o parte! Ferește, pârtie! Trage Sania, băi, strânge Sania! Am văzut să mă filmezi. Păi te-am filmat, mă, că n-ai trecut cu ăla! Cârlie! Dă-te așa, mă!